Salut, eu sunt Cipi. Astăzi vom face o poveste despre cum m-am blocat în școală. Am pus pentru că m-am blocat și într-un vestiar și într-un WC. O să povestesc ambele povești, pentru că este primul video, o să fac două povești într-un video. Eu de-a lungul vieții am făcut o grămadă de porcării pe la școală, dar nu și în clasele 1, 0, prin astea eram mai cu minte. Dar am început să mă prostesc, cu atât eram mai mare, cu atât dădeam de alți hândrălei care mă învățau numai la porcării. Și am învățat să fiu fraier. Așa că haideți să vă povestesc cum am blocat în vestiarul de la sport / în baie. O să începem prima oară cu povestea de la baie. Da, frate, și într-o zi când eram eu la pregătitoare, mi-a venit mie să fac nevoi. A zis un coleg că mai vine el cu mine, era pauză, așa că mai vine, îl chema David pe acel coleg. Ne ducem noi frumos la baie și acolo ce să vezi la baie? Între timp mai venise și un coleg. Am uitat să menționez că școala la care eram noi, pentru că m-am mutat data eram noi pentru că m-am mutat anul viitor, pentru că mă mutasem la casă și nu mai stăteam la apartament. Irelevant. Da, era colegiu. Ce înseamnă colegiu? Adică nu erau doar cei de la școală 08, erau și liceeni, să zic așa. Și era acolo un licean, mi se pare că erau mai mulți. Și nu știu cum, dar a zis el ceva gen căcat, parcă băgau la păcănele și a zis căcat dintr-o dată. Și colegul meu, David, a văzut într-un WC, a văzut efectiv un mop înfundat în WC și a zis what the fuck, ce-i cu căcatul ăsta? Vă dați seama, eu în momentul ăla, cum eram mic și prost, eu nu mai auzisem cuvântul ăla și m-am prăpădit de râs pe acolo, ca șerpălău. Ok, să duce primul Edi la baie, că v-am zis că, cum să zic, el a vrut să meargă primul. Așa că s-a dus primul la baie, că v-am zis, erau înfundate celelalte WC-uri, așa că trebuie să-l lăsăm pe el primul. Și bă frate, nu știu cum, dar ăsta se pișa pe jos. De ce zic asta? Pentru că ieșea pișat de sub, cum se numește, de sub WC-ul, pe sub ușă. Ok. După ce terminăm toți treaba, dăm să ieșim afară și ce să vezi, mă, frate? Păi, m-am întors să deschid ușa, dar nu se mai deschidea ușa. Mai trag eu ce mai trag și prietenii mei, dar în zadar, mă, frate, nu reușeam nici mor să deschidem ușa aia. Și noi rămăsesem singuri în baie, pentru că nu se mai deschidea ușa. Bine, nu chiar singuri, pentru că mai erau aia 3 sau 2-3 hândrălăi, 1-2-3 hândrălăi, nu știu câți erau, liceeni. Care vă dați seama, nu cred că e nevoie să vă zic ce ne-au arătat, ce ne-au explicat și zic, ne uităm noi în spate la ei și ei încep să ne zică, bă, voi n-aveți idee cât de fericiți suntem că am scăpat la testul la nu știu cine, că am scăpat la nu știu ce. Practic, nu știu dacă ei erau de vină pentru ușa că se blocase și au făcut-o intenționat ca cineva să vină să o închidă, dar nu se mai deschidea ușa și ăștia ziceau că au scăpat de ore, că-i nașpa la liceu, că noi suntem norocoși, că suntem de-a pregătitoarea. Și bă frate, dacă nu ne-au învățat să înjurăm și toate nebunelile posibile, să nu mai zic ce ne-au arătat pe telefoanele lor, nici nu cred că e nevoie să zic pe ce site-uri, nu cred că e nevoie să zic nimic. Și bă, pe mine m-au dat părinții la pregătitoare la 5 ani. Eu aveam 5 ani Așa, și îți dai seama, bă, aia erau acolo. Între timp, în timp ce mi plictiseam, am intrat toți într-un WC și am început să facem pș. Poate vă întrebați de ce făceam asta. Păi, peretele nu era până la tavan și era baia fetelor și baia băieților erau unite. De-aia, pentru că tot auzeam fete și am vrut să le speriem random. Într-un final, peste cam 4 ore, am ieșit terminați de acolo. Da, și cam asta a fost prima poveste. Haideți să vă zic și pe a doua, cum am blocat în vestiar și era să-mi iau și bătaie de la colegi, pentru că știți, când te muți prima oară într-o clasă, toată lumea te urăște, dar pe parcurs o să înceapă să fie prietenii tăi. Da, eu abia mă mutasem la altă școală, supărat că eu voiam să rămân cu el, dar n-am avut ce să fac pentru că mă mutasem. Și asta era, am rămas cu ăștia. Haideți să începem povestea, să vă zic cum am blocat eu în vestiar. Da, păi și asta era noua mea clasă. L-am întâlnit pe tipul ăla Movaliu Răzvan, sigur îl vedeți. Și asta tot un tip de treabă, numai că făceam tot felul de porcării și ne-a despărțit băncile. Toți stăteau în două bănci, gen unii lângă alții, pe noi ne-a despărțit, pentru că ele făceam numai tâmpenii.
Mare coincidență e că eu pe David și pe Răzvan, David e din prima poveste cu baia și Răzvan e din a doua poveste cu vestiarul pe care urmează să vă spun acum, am fost la grădiniță cu ăștia doi, care era coincidența. Și să nu uit să vă spun că noi înainte de ora de sport ne duceam la vestiar să ne schimbăm. Bă, dar Răzvan nu știu cum, dar a rupt cleanța de la vestiar fix înainte de oră. Nu știu cum, dar a făcut-o. Și v-am zis, când te muți într-o clasă, te urăște toată lumea și pe mine tot ura o fată. Pregăteam noi acolo de ora de sport, mergem pe hol, ăștia au plecat în față și fata aia de mura a început să mă fugărească. Eu fug, dar eu trântesc ușa de la vestiar cât de tare pot. Dar eu nu știam că Răzvan a rupt cleanța, așa că am trântit-o, dar eu nu știam. Și stai să vezi tăia de un bombardier și îmi zice: bă, ce dai bă cu ușa aia, nu știai bă că e stricată, ce-ți vine bă retardatule, prostule? Eu eram: bă, ce ușă stricată mă, eu nu știam, i-am crezut că nu-i stricată, mă, fugărea aia. N-apuc să zic mai multe că ăsta vine și îmi dă mare brânci. Mă ridic cât de repede pot și apoi l-au păs pe prostul dracu. Ce abia stătea cu minte acolo pe bancă, nu știu la ce se gândea, dar stătea ghemuit, săracul, era trist. Este mai mult timp a ajuns un bărbat care a deschis ușa. Ăsta a început să ne certe că de ce am rupt ușa, că de ce nu știu ce, că de ce nu știu ce, dar nu era vina noastră, bine, nu a mea cel puțin. În fine, termină ăsta, pleacă, îți dai seama, ceilalți s-au respezit primii de ușa, au fugit afară, n-au mai vrut să vadă vestiarul ăla. Să mai menționez că era o baie și era vară și să nu mai zic cum mirosea în vestiarul ăla. Eu închid ușa așa puțin cât să nu se vadă, arunc ghiozdanul ăsta, îi scot o carte și o tot trânteam. Bă, dar nu voia, săream pe ea, nu se întâmplă nimic, așa că la tot taco și când a trântit-o s-a făcut, i-a sărit coperta, na. Îi dau eu un picior în ghiozdan și să umple acolo de lapte, pentru că înainte primei lapte și corn. Noi ne spargem repede de acolo și asta a fost. Și da, băieți, asta a fost prima poveste. Dacă vreți să vă mai facem episoade cu povești, nu uitați să-mi scrieți în comentarii să mă întrebați, mai vreau episoade, o să mai faci sau ceva de gen, nu contează. Ne vedem data viitoare, pa, pa!